Când vorbim de PAC 2020, noi gândim imediat la plafonare. Eu cred că e important să gândim mai departe decât simplu plafonare. Aș fi un pic mai dur, dar mai bine plafonăm prostii și populism. Deci mai explic, o fermă de 500 de hectare din România, cu 200 de vaci sau porci sau legumi, va fi plafonat. După dumneavoastră, ce va opri fermierul? Va opri culturi de câmp? Sau va opri vaca, porcul sau legumele? Deci e clar că culturi de câmp merg mult mai bine decât animalele, care sunt o meserie foarte greu, și atunci asta ne dorim? Adică ne dorim puțin valoare adăugată care îl mai avem în România, se plafonăm prin asta? Dar, într-adevăr, nici nu vrem ferme de 100.000 de hectare. Dacă nu facem ceva, încet, o să avem ferme de 100.000 de hectare în România, care mare majoritatea lor va fi deținut de străini, de fond de investiții divers și variat. Asta ne dorim? Ne dorim și fermă sau fermă de 50 de hectare? Așa cum ar vrea, poate, Franța sau Comunitatea Europeană? Aici dăm un ajutor mare până în 30 de hectare. Dar în Franța există o experiență totuși acolo. Există o piață local, culinar, bio. Sunt mulți producători care vând produsele de 3 ori prețul. Litru de lapte se vinde și cu 1 euro pe raft. Și oamenii vor cumpăra, numai ca să ajută, ca să fie sustenabilă. Dar în România nu avem așa ceva. Și în Franța, cu toate astea, se împușcă un fermier în fiecare zi. Deci e bine să nu se sinucide. Da. În România, deci există un ajutor social nemaipomenit. Este foarte important și asta. Fermier, nu știu dacă puteți un fermier de 1 hectar, 2, 3, trebuie ajutat, este clar. Dar este vorba de un ajutor social. Este foarte clar. Să dăm subvenții mai mari pentru până în 5 hectare sau până în 30 de hectare, nu cred că este o soluție. Trebuie să avem o viziune un pic mai clară. Vrem să plafonăm și culturi cuplate. Dar vrem autonomie proteică sau nu? Sau este și așa un ajutor deghizat pentru fermieri mici? Vrem să ajutăm tineri fermieri pentru instalare? Dar avem deja peste 110.000 de tineri fermieri în România. Când vor rămâne în România, cel mult 100.000 de ferme peste 10 ani sau 20 de ani. Adică 100.000 de fermieri de 100 de hectare, vor fi și de 10 și de 1.000 de hectare. Dar asta este viitorul nostru. Nu avem încotro. Deci nu ar fi mai bine să-i ajutăm pe tineri fermieri care sunt deja instalați, ca să nu facă ca francezii? Înainte să vorbim de PAC 2020, ce ar fi să știm ce dorim în România? Să știm exact ce vrem. Suntem împotriva plafonare? Suntem aproape toți de acord. Vrem convergență externă? Suntem toți de acord. Și mai mult. Dar mai departe? Vă mulțumesc.